Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Organizația Salvați Copiii a primit anul trecut aproape 9.000 de raportări legate de conținut dăunător pentru copii și tineri, conținut difuzat online. Înfricoșător este că 3/4 dintre imaginile raportate includ scene de abuz sexual asupra copiilor sau minori în ipostaze sexualizate. Majoritatea victimelor care apar în aceste imagini au vârste mai mici de 15 ani. Claudia Oprescu, coordonatorul proiectului Ora de Net de la organizația Salvați Copii, este la telefon. Bună dimineața, Claudia! Bună dimineața! Bun, ca să lămurim, că m-a șocat cifra și cifra e șocantă, da? Aceste raportări, 9.000, sunt cazuri individuale? Adică nu sunt 10 raportări cu câte 100 de imagini, nu? Sunt cazuri individuale? Da, sunt cazuri individuale. Și doar la Salvați Copiii? Da, da. Pare să fie un fenomen, pare să fie ceva cu o amploare îngrozitor de mare. Da, așa este. Și îngrijorările care sunt legate de aceste materiale, de prezența lor în mediul online, cumva au luat amploare în ultimii ani și s-au accentuat pe parcursul pandemiei COVID, pentru că aș vrea să ne uităm un pic și la cifrele din anul precedent, din 2021, anul precedent acestor statistici pe care le-ai menționat, și avem un număr de raportări de 7615 în comparație cu anul acesta când avem peste 8600. Avem număr de raportări care reflectă conținut sexual explicit asupra minorilor, cu abuz asupra minorilor, de 4512 față de 6000, peste 6000 anul acesta, iar dacă ne referim la materiale autogenerate, create de copii, și într-adevăr vârsta lor a început să scadă, avem un număr în 2021 de 1247 față de 5077 în 2022, deci este o creștere alarmantă. Foarte mari. Bun, dar da. Cum se fac aceste raportări la voi? Adică de ce raportează cineva la voi? Care e procedura? Da, oricine găsește un material care reflectă un conținut ce poate fi dăunător accesat fiind de către un copil, îl poate raporta pe linia noastră de pe platforma Ora de Net. Este o linie de raportare, este singurul punct civil de raportare a conținutului dăunător, și vorbim de conținut legal și ilegal, din România. Oricine, poate să fie copil, poate să fie părinte, poate să fie profesor, oricine găsește, care nu neapărat are în grijă un copil, oricine navighează pe internet și găsește un conținut care poate să-i provoace copilului o traumă sau vede ceva ilegal acolo, ne poate raporta. E numai conținut cu conotații sexuale sau și violență? Nu, orice fel de conținut. Orice fel de conținut și orice fel de violență. Care poate să... Conținutul este de două feluri. Poate să fie dăunător ilegal și care reflectă abuzuri sexuale asupra copiilor sau copii în ipostaze sexualizate, sau poate să fie dăunător legal. Și aici vorbim de tot felul de violență, de nuditate. Acesta este un alt tip, o altă clasificare, un alt tip de conținut, dar care poate dăunător unor minori care accesează internetul. Și aș vrea să fac referire aici la studiile noastre, pentru că în fiecare an realizăm niște cercetări sociologice de amploare la care copiii ne răspund, și am observat de acolo că a scăzut foarte mult vârsta de utilizare a internetului, se duce până la vârsta de 8 ani, când copiii de 8 ani navighează pe internet fără supravegherea unui adult, fără a fi informat de potențialele pericole pe care le pot întâlni acolo. Ei își fac conturi pe rețele de socializare unde nu ar avea acces, pentru că și acolo sunt niște termene și condiții care ar trebui respectate. Deci cumva, așa cum îi învățăm pe copii regulile de circulație rutieră, așa ar trebui să învățăm și cum să navigheze pe internet, mai ales că vârsta lor a scăzut foarte tare. Și ce aș vrea să vă spun este că îmi place foarte tare când ne întâlnim cu părinții. În cadrul proiectului Ora de Net avem tot soiul de întâlniri cu părinții, și când ne întâlnim cu ei sau cu profesori, întrebăm așa, foarte simplu: atunci când copilul este acasă cu noi, este cald, suntem cu toții bine și copilul este pe internet, navighează pe internet, unde este el de fapt? El este acasă, cu noi, sau este pe internet? Răspunsul la această întrebare este că acel copil este acolo unde atenția lui este, deci este pe internet, dar este în siguranță? Și de aici facem o serie de dezbateri, pentru că ne referim foarte des la
timpul pe care copilul îl petrece în online, dar contează foarte mult și care este conduita lui acolo, ce face el, cu cine intră în contact, care sunt prietenii lui. Părinții nu sunt în grupurile de WhatsApp, părinții nu sunt nu au același comportament în media, în social media, așa cum au copiii. De aceea este și o lipsă de înțelegere asupra riscurilor și asupra potențialelor persoane cu intenții negative care pot intra în contact cu copilul nostru. Dar care sunt riscurile pentru un copil în online când intră în astfel de zone? Aș menționa aici că dacă vorbeam despre riscuri atunci când proiectul ăla de net a fost lansat de către organizația Copii, Salvați Copii în România din 2008, acum vorbim despre fenomene. Și aș menționa doar două aici, pentru că se leagă și de statistica pe care noi o prezentăm zilele acestea și despre campania Povestea unui abuz. Aș menționa grooming-ul, care este un comportament manipulativ al unui adult care încearcă să câștige încrederea sau favorurile unui copil în scopuri sexuale. Aici sunt niște tehnici de manipulare foarte, niște tactici de manipulare foarte evidente. Încearcă să câștige încrederea, complimentează excesiv, află un secret, izolează copilul de părinți, de prieteni, astfel încât să scadă șansele ca el să fie abuzul să fie descoperit. Și după aceea încep încet în discuții se introduc aspecte sexuale. Toate aceste tactici sunt foarte bine cunoscute de către specialiștii noștri și vreau să vă spun că la linia de data aceasta de consiliere a proiectului Ora de Net ne sună copii și ne întreabă, sunt în pericol, ne sună și părinți și ne întreabă, uite, suntem în situația asta, ce putem să facem? Aici vorbim despre grooming și este o infracțiune, iar în abordarea acestui fenomen aș menționa câteva aspecte și tehnice, pentru că s-a întâmplat să ne vină adolescente care au fost victime acestui fenomen, dar nu au păstrat dovezile. Și atunci nu există un caz dacă nu ai dovezi. Și adică au șters conversațiile. Exact, mesajele, conversațiile. Exact, amenințările le-au șters. Și atunci foarte greu poți să construiești un caz. Adică manipularea asta ajunge într-un punct în care copilul, minorul oferă niște imagini compromițătoare despre sine. Da. Și după crezând că îi oferă unui prieten sau poate să fie într-o relație amoroasă. Și după aceea se trece la o etapă de șantaj, înțeleg? Și acolo se sperie. Aha. Da. Și se sperie. Ceea ce este interesant este că dacă acel copil cedează și trimite poze cu el în ipostaze sexualizate sau indecente, șantajul nu se oprește. Și este o traumă pentru copil care poate să-l urmărească și în viața de adult. Și vorbim despre, noi tot timpul încurajăm copiii care ne sună să neapărat să apeleze la un adult și împreună cu adultul la autoritățile competente. Aici, în aceste cazuri, în acest fenomen de grooming, copilul nu poate face față singur. Este evident că nu poate și uneori și părinții sunt depășiți. Ce ar trebui să știe părinții? Adică, bun, dacă părinții îngrijorați sau preocupați ar vrea să afle mai multe despre asta, să înțeleagă mai bine cum să-și protejeze copiii. Și poate copiii care ne ascultă și vor să înțeleagă unde pot afla informații, de unde pot afla resurse. Ne pot contacta pe noi, specialiștii în psihologie, în legislație, pe care noi avem în proiectul ăla de net, specialiștii organizații Salvați Copii, le stau la dispoziție, le stau la dispoziție cu resurse, cu informații, cu ședințe de consiliere gratuite. Bineînțeles, dacă vor să păstreze anonimatul și putem să conversăm doar pe chat-ul pus la dispoziție pe ora de net, chat-ul anonim. Deci oferim foarte mult suport în direcția aceasta. Deci este site-ul, este al organizației Salvați Copii și se cheamă Ora de Net. Ora de Net. Dați căutare Ora de Net și acolo aveți resurse. Uite, cere ajutor, raportare și un chat cu Alex, văd. Da, care răspunde instant la orice problemă, orice curiozitate și putem, bineînțeles, răspundem și telefonii, răspundem și pe mail, la toate adresele puse la dispoziție, chiar și pe serviciile de messenger ale platformelor care sunt folosite de copii. Cumva suntem la dispoziție cu consiliere, cu servicii de consiliere pentru copii, pentru tineri, dar și pentru părinți, profesori și specialiști în educație. Mulțumesc foarte mult, a fost în direct în deșteptarea Claudia Oprescu, coordonatorul proiectului Ora de Net al organizației Salvați Copiii. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.